Toată inima, binecuvintează-le munca, binecuvintează-le venitul și ajută-i, Doamne, din primele roade să se închine înaintea Ta. Dă-le puterea, Doamne Dumnezeule, în vremea aceasta, să pună în ordine, într-un mod deosebit, viața spirituală și în felul acesta, Doamne, binecuvântările să fie pregătite pentru ei și la momentul potrivit să se desfășoare într-un mod deosebit. Te rog din toată inima să-i binecuvintezi în relația cu părinții lor. Lasă, Doamne, o bună înțelegere. Ajută-i, Doamne, să se viziteze unii pe ceilalți. Și în timpul din față, Doamne Dumnezeule, să poată să mulțumească unul pentru celălalt și apoi, Doamne, amândoi pentru părinții care i-ai rânduit și prin căsătorie. Te rog, Doamne, să-i binecuvintezi în viața de familie cu copii. Doamne, te rog să le dai copii sănătoși. Dacă ai găsit cu cale să faci lucrul acesta, Doamne, ajută-i să-i poată primi, ajută, Doamne, pe sora Andreea să poată duce sarcini